Ciao toată lumea, astăzi ne jucăm Tank Simulator cu Maria. Am mai filmat videoclipul ăsta de 2 ori, doar că l-a sunat cineva pentru eu. Numai o dată. Și a doua oară, tu ai făcut copii. Bine, nu copii, dar zici ceva. Așa și? Ciao, Maria. Ciao. Nu-mi fura kill. Îmi fur kill. Nu-ți spun nimic, eu am distrus câteva case. Și am distrus tancul de lângă tine. Tank. Tancul ăla e al meu. Bine, tâncușor, vin să dăm. Gata, mai am nevoie de 10.000 de bani. O să duc următorul quest. Ce va fi următorul quest? Nu furați kill-urile. Cine ți le-a furat? Am de flopa alea. Tropa? Flopa. Ha 5 case, iară. Distrug. Și am același task, dați-le la Steve. Și după aia am destui bani pentru următorul tank. Și după aia următorul tank, cred că cu el merg în lumea a 3-a. Tu ți-ai luat următorul tank după ăla de lumea a 2-a? Ce? Tu ți-ai luat următorul după ăla de lumea a 2-a? Nu știu la ce te referi. Ți-ai luat următorul? Am un tank de 40k. Ba nu. Ba da. Stai că vreau să... Se cheamă BT5. Și de 220 de lei. De tu ești cu un tank înainte. Dar nu mai intrăm la PvP-uri, bine? Bine. Că e mai mult cam cheating, știi ce zic? Da. Că tu nu faci like, nimic. Și Da. dă bani. Da, și dă mai mult decât să nu, ignoră. Aici am murit. Ce? Am murit. Mamă, dar când intri în ei, îi scade din viață. Chiar? Da, când te bagi în ei. Ce? Nu în inamici. Când intri în ei, îi omori. Da, pentru ei în nașpa, nu pentru noi. Îmi iau următorul tank. KV1, 400 de damage. KV1. Sigur nu KV0K. Da, dai copyright, nu mai ia ce a zis. Nu e copil. Ce, da, e urât? Nu, ăla-i tăi. Ai tancul lui? Da, Are un număr de tank? da. Eu am cumpărat KV1. Mati, să știi că Căunița nu e copyright. E un oraș. Nu pot să răspund. Cui? Lași. Îi pasă. Dar știi de ce nu pot să-i răspund? Îți iau. Eu nu pot să scrie acolo. Faci? Nu. Nu, Maria sună repede.
Frate, vreau să te rău. Ce? E. Dar ce, Marian? Nu te ascunde? Cine? Bă, Rari, Mate face video cu Tank Simulator și nu poate să răspundă. Uite-te la el cum stă. Rare, dar știe ce? Că dacă ți-o răspundeam, nu se mai auzea nimica pe video. Nu te lua de capul meu și nu am capul formă de ou. Dar mi-e cald să fac cu părul desprins. Te joci cu noi? Tank Simulator. Nu-i fain. Maria, am găsit ceva fain. Du-te la Tank, du-te la Perks și cumpără Nitro. Trebuie să-l cumpere. Cât costă? 100. De $2. Atât? Da, 100 costă Nitro. Ca? Nu, 100. Bine. Ce? E Nitro, ce crezi? Nu știu. Te face să... te face rapid. La shop? Da, la Tank aia, cu Tank Shop. Și de la Perks și cumpără Nitro. Da. Intră pe mine. Rare, te aud. Las că ies eu și-i dau friend. Mie ai pe Rare și la prieteni? Nu. Bine. Tu ai făcut asta? Nu. Bine, toată lumea, asta va fi sfârșitul videoului.